O viață mai bună începe cu un simplu da. Zâmbește fără rețineri și fii prezent la cele mai importante evenimente din viața ta sau al lor. Obține jobul mult visat. Bucură-te de o viață normală și savorează-o din plin, indiferent de vârstă. Ai tinerețe fără bătrânețe și da, poți ajunge la sănătate orală excepțională mai repede decât crezi. Spune da pentru sănătatea ta. Nu amâna vizita la medicul stomatolog. Centrul de Implantologie Transilvania, rețeaua de medicină dentară. Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la o nouă rubrică de sfaturi medicale. Invitatul acestei rubrici este domnul dr. Bolaș Palfi Acoș, medic specialist în protetică dentară, care activează în cadrul Centrului de Implantologie Transilvania. Bine ați revenit, domnule doctor, în studioul nostru. Bine v-am regăsit. Deoarece domnul dr. Palfi Acoș Bolaș este vorbitor al limbii maghiare, îl vom ruga să ne facă traducerea în limba maghiară a informațiilor pe care ni le oferă, tocmai pentru ca acei vorbitori de limbă maghiară să înțeleagă mai bine explicațiile care li se aduc. Împreună cu domnul dr. Bolaș Palfi Acoș vom discuta astăzi despre bruxism. Spuneți-ne, vă rog, mai întâi, domnule doctor, ce este bruxismul? Bruxismul este o afecțiune caracterizată prin scrâșnirea, frecarea sau încleștarea dinților. Treptat, acest obicei poate duce la apariția durerilor de dinți sau la sensibilitatea dentară și, în unele cazuri, chiar la tocirea dinților. Pe măsură ce boala avansează, țesuturile dentare sunt afectate și apare retracția gingivală. Există două tipuri de bruxism. Bruxismul diurn. Persoanele care au bruxism diurn pot să scrâșnească sau să-și încleșteze dinții pe timpul zilei fără să-și dea seama. Bruxismul nocturn. Acesta este asociat și cu alte tulburări de somn, precum sfărăit și apnee, adică opriri scurte ale respirației. Atât bruxismul moderat cât și cel sever trebuie tratat din timp, deoarece poate duce la apariția unor probleme dentare serioase și altor complicații. Deși cauzele bruxismului nu sunt încă foarte clare, există totuși câțiva factori genetici, fizici sau psihologici cu care este asociată această afecțiune, și anume stres, anxietate, frustrări, furie, malocluzia dentară, odihnă insuficientă pot fi de asemenea factori asociativi. Alți factori pot fi dezvoltarea disproporționată a oaselor maxilare sau schimbarea dentiției temporară cu cea permanent, tulburările de somn sau vârstă. De asemenea, persoanele care sunt competitive, agresive sau hiperactive au un risc crescut de apariția bruxismului. Bruxismul poate fi un efect secundar al unor medicamentelor, al fumatului, consumului de cafea sau de alcool. Totodată, bruxismul poate fi și ereditar. Există și cazuri în care bruxismul poate fi un simptom asociat cu probleme la nivelul nervilor și a mușchilor faciali. Uneori, bruxismul este asociat și cu alte boli, precum boala Parkinson, demență, epilepsie, tulburări de reflux gastroesofagian. Așadar, iată cât de multe pot fi cauzele apariției bruxismului. Domnule doctor, v-aș ruga ca acum, pentru că dumneavoastră sunteți vorbitor al limbii maghiară, să ne faceți traducerea și în limba maghiară a acestor informații. A bruxizmus egy olyan állapot, amelyet a fogcsikorgatás, dörzsölés vagy összeszorítás jellemez. Ez a szokás fokozatosan fogfájáshoz vagy fogérzékenységekhez, sőt, egyes esetekben a fogak kopásához is vezethet. A betegség előrehaladtával a fogszövetek érintettek, és megjelenik az íny visszahúzódása. A bruxizmusnak két típusa van. Nappali bruxizmus. A nappali bruxizmusban szenvedők napközben csikorgathatják, vagy összeszoríthatják a fogukat, anélkül, hogy észrevennék.
éjszakai bruxizmus. Ez más alvászavarokhoz is társul, mint például a hurkolás és az apnoé, azaz rövid légzési szünetek. Mind a közepes, mind a súlyos bruxizmust időben kell kezelni, mert súlyos fogászati problémákhoz és egyéb szövődményekhez vezethet. Bár a bruxizmus okai még mindig nem teljesen tisztázottak, vannak genetikai, fizikai vagy pszichológiai tényezők, amelyek a bruxizmus kialakulásához vezethetnek. Ilyen például a stressz, szorongás, harag, frusztráció, a fogak helytelen pozíciója, elégtelen pihenés, az állcsontok aránytalan fejlődése, az ideiglenes fogazat cseréje véglegesre, életkor, alvászavarok, a versengő, agresszív vagy hiperaktív embereknél fokozott a bruxizmus kockázata. Egyes gyógyszeres kezelések, dohányzás, alkoholfogyasztás vagy kávé, öröklődés. Vannak olyan esetek is, amikor a bruxizmus az idegek és az arcizmok problémáinak tünete lehet. Néha a bruxizmus más betegségekhez is társul, mint például a Parkinson-kór, demencia, epilepsia, gyomornyelőcső, reflux rendellenességek. Așadar, doamnelor și domnilor, iată că am aflat prin intermediul informațiilor aduse de domnul doctor Bolaș Palfi Ákos despre ce este bruxismul. Spuneți-ne, vă rog, acum, domnule doctor, care sunt simptomele bruxismului? Cum putem să recunoaștem acest lucru? Scrâșnitul și încleștarea dinților, sunetul este atât de puternic încât te poate trezi din somn. Dinții sunt ciobiți și slăbiți, smalțul este deteriorat, sensibilitatea dentară și dureri puternice ale dinților, dureri faciale ale gâtului sau ale mandibulei, dureri de cap, în special în zona tâmplelor, slăbirea sau încordarea mușchilor mandibulei, tulburări de somn. Este importantă vizită la medicul stomatolog în cazul în care identificați simptomele menționate mai sus, în special în cazul în care persistă în timp și nu se ameliorează. Iată așadar, doamnelor și domnilor, simptomele bruxismului sunt multe și ar trebui să ne dăm seama dacă avem o problemă de acest gen și, evident, să ne îndreptăm către un cabinet stomatologic. Domnul dr. Bolaș Palfi Ákos, specialist în protetică dentară, își desfășoară activitatea în cadrul Centrului de Implantologie Transilvania și aici rezolvă o sumedenie de probleme pe care noi le putem avea din punct de vedere stomatologic. V-aș ruga, domnule doctor, să ne faceți acum traducerea și pentru vorbitorii de limbă maghiară. Fogcsikorgatás és összeszorítás olyan hangos lehet, hogy felébresztheti partnerünket, a fogak töredezettek és meglazultak, a zománc sérült, fogérzékenység és erős fogfájás jelentkezhet, arc, nyak vagy állkapocsfájdalom, fejfájás, különösen a halánték területén, a mandibula izmainak legyengülése vagy megfeszülése, alvászavarokkal társulhatnak. Fontos, hogy felkeresse a fogorvost, ha a fent említett tüneteket észleli, különösen, ha azok idővel továbbra is fennállnak és nem javulnak. Vă mulțumim, domnule doctor. Spuneți-ne, vă rog, acum, cum este diagnosticat bruxismul? Da. Bruxismul este diagnosticat în urma unui control efectuat de medicul stomatolog care va evalua starea danturii pe parcursul mai multor vizite pentru a determina dacă schimbările au evoluat și dacă este necesar un tratament specific. În cazul în care este vorba de bruxism, medicul va încerca să stabilească o cauză exactă și dacă această afecțiune a apărut din cauza medicamentelor sau este asociată cu tulburări de somn. Pe lângă aceste informații, medicul va efectua și o examinare dentară
pentru a determina dacă există o sensibilitate crescută la nivelul mușchilor mandibulei sau dacă sunt semne ale uzurii dentare. Pe lângă examinarea dentară, poate fi efectuată și o radiografie dentară sau tomografie computerizată pentru a evalua starea rădăcinilor dentare și a osului maxilar. Iată așadar, doamnelor și domnilor, cât de complexă este diagnosticarea acestei boli, chiar dacă simptomele care ne pot atrage atenția asupra unei probleme sunt atât de multiple. Vă rog, domnule doctor, să ne faceți traducerea și pentru vorbitorii limbii maghiare. A bruxizmust fogorvosi kivizsgálás után diagnosztizálják, ahol több találkozás során felmérik a fogak állapotát, hogy megállapítsák, kialakultak-e az elváltozások, és szükséges-e speciális kezelés. Bruxizmus esetén az orvos megpróbálja meghatározni a pontos okot, és azt, hogy ez az állapot gyógyszeres kezelés miatt, vagy alvászavarral jár-e. Ezen információkon kívül fogorvosi vizsgálatot is végez annak megállapítására, hogy az állkapocs izmainak fokozott érzékenysége, vagy a fogak kopásának jelei jelen vannak-e. A fogászati vizsgálaton kívül fogászati röntgen vagy komputertomográfia is végezhető a foggyökerek és az állcsont állapotának felmérésére. Iată așadar, doamnelor și domnilor, prin intermediul informațiilor aduse cu sprijinul Centrului de Implantologie Transilvania, prin medicul specialist în protetică dentară Boláš Pálffy Ákos, am aflat ce este bruxismul, care sunt simptomele acestuia, cum se face diagnosticarea, însă pentru a avea informația completă și pentru ca dumneavoastră să știți cât mai mult despre acest subiect, îl rugăm pe domnul doctor, specialist în protetică dentară, să ne spună care este practic tratamentul pentru bruxism. Medicul trebuie să identifice cauza care a dus la apariția bruxismului pentru a recomanda un tratament corespunzător. După examinarea dentară, medicul stomatolog poate sugera unul dintre următoarele tratamente pentru bruxism. Gutieră pentru bruxism este un mijloc prin care poți controla bruxismul. Este un dispozitiv mobil din plastic transparent sau colorat pe care îl poți aplica pe una dintre arcade maxilară sau mandibulară. Gutierele permit remedierea consecințelor și protejarea danturii pacientului de scrâșnirea dinților, deoarece oprește contactul direct dinți și reduce tensiunea la nivelul maxilarului. Gutierele sunt recomandate de majoritatea specialiștilor, fiind cea mai eficientă metodă. Deși se pot cumpăra și de la farmacie, este recomandat să mergi la medicul stomatolog să îți realizeze una, deoarece gutierele trebuie să fie personalizate și să se adapteze perfect danturii tale. Coroane dentare. În cazul în care smalțul dinților este deteriorat și uzura dentară a dus la creșterea sensibilității, poate fi necesară folosirea coroanelor dentare pentru a remodela aspectul dinților. Aparatul dentar pentru bruxism. O cauză a apariției bruxismului este alinierea incorectă a dinților sau dinții strâmbi, iar această problemă poate fi remediată cu ajutorul unui aparat dentar. Alinierea mușcăturii și dinții drepți reprezintă faptul că dinții se potrivesc mai bine în maxilar și elimină dorința de a scrâșni dinții. În același timp, având în vedere că bruxismul poate fi cauzat și de stilul de viață sau tipul de personalitate, tratamentul poate include și metode de corectare a acestor probleme, precum controlul stresului și al anxietății. În cazul în care
acestea sunt cauzele principale ale bruxismului, pot fi recomandate strategii de relaxare, așa cum este meditația. Dacă este vorba de anxietate, atunci este necesară vizită la un medic terapeut. Alte metode de tratament pot include schimbarea tratamentului medicamentos în cazul în care acesta a dus la apariția bruxismului, tratarea tulburărilor de somn sau altor probleme de sănătate asociate cu bruxismul. Totodată încearcă să fii conștient de momentele în care scrâșnești din dinți și pe cât posibil pune vârful limbii între dinți. Pe măsură ce pui în practică acest exercițiu, mușchii maxilarului vor începe treptat să se relaxeze. Mergi în mod regulat la un control stomatologic, deoarece te poate ajuta să identifici din timp posibile apariții a bruxismului. Sincer, domnule doctor, în timp ce dumneavoastră ne spuneați care este tratamentul pentru bruxism, am și încercat exercițiul acela de a pune limba puțin între dinți și chiar am simțit că musculatura facială a maxilarului se relaxează, mi-a adus chiar și un zâmbet. Vă mulțumim pentru informațiile pe care ni le-ați adus. V-am rugat acum să faceți traducerea acestor informații și pentru vorbitorii de limbă maghiară. Az orvosnak meg kell határozni a bruxizmus megjelenéséhez vezető okot, hogy megfelelő kezelést javasoljon. A fogorvosi vizsgálat után a következő kezelések egyikét javasolhatja. Fogcsikorgatás elleni sín, amellyel kontrolláljuk a bruxizmust. Ez egy átlátszó vagy színes műanyagból készült kivehető eszköz, amelyet felhelyezhet vagy az állcsontra, vagy a mandibulára. Ez a sín megóvja a paciens fogazatát a fogcsikorgatástól, mivel megszünteti a fogakkal való közvetlen érintkezést és csökkenti az állkapocs feszültségét. A fogcsikorgatás elleni sínt a legtöbb szakember ajánlja, mivel ez a leghatékonyabb módszer. Bár a gyógyszertárban is megvásárolható, ajánlatos elmenni fogorvoshoz, hogy elkészítse önnek, mert a fogvédőket személyre kell szabni, és tökéletesen alkalmazkodnia kell a fogakhoz. Fogkoronák. Ha a fogzománc sérült és a fogak kopása fokozott érzékenységet eredményezett, szükség lehet fogkoronák használatára. Fogszabályozó készülékek bruxizmusra. A bruxizmus egyik oka a rossz fogsor érintkezés, a fogak nem megfelelő pozíciója, torlódása, és ez a probléma fogszabályozóval orvosolható. A harapás helyreállítása és az egyenes fogak azt jelentik, hogy a fogak jobban illeszkednek az állkapocsba, és megszüntetik a fogcsikorgatási késztetést. Ugyanakkor tekintettel arra, hogy a bruxizmust az életmód vagy személyiségtípus is okozhatja, a kezelés magában foglalhatja ezeket a problémákat javító módszereket is, mint például a stressz és a szorongás kezelése. Ha ezek a bruxizmus fő okai, relaxációs stratégiák, például meditáció javasolt. Ha szorongásról van szó, akkor terapeuta látogatása szükséges. Egyéb kezelési módok közé tartozhat a gyógyszeres kezelés megváltoztatása, ha az a bruxizmus kialakulásához vezetett, az alvászavarok vagy a bruxizmushoz kapcsolódó egyéb egészségügyi problémák kezelése. Ugyanakkor igyekezzen tisztában lenni azokkal a pillanatokkal, amikor csikorgatja a fogát, és amennyire csak lehetséges, tegye a nyelv hegyét a fogai közé. A gyakorlat elsajátítása során az állkapocs izmai fokozatosan ellazulnak. Menjen el rendszeres fogászati ellenőrzésre, mert ez segíthet korán felismerni a bruxizmus lehetséges megjelenését. Așadar, doamnelor și domnilor, acestea au fost informațiile pe care în rubrica Sfatul Medicului domnul dr. Palfi Bolaș Acoș ni le-a adus azi, domnul doctor specialist în protetică dentară care activează în cadrul Centrului de Implantologie Transilvania.
Vă mulțumim pentru atenția cu care sperăm că ați urmărit aceste informații prețioase și până data viitoare vă dorim numai bine și nu uitați, rămâneți sănătoși! O viață mai bună începe cu un simplu da. Zâmbește fără rețineri și fii prezent la cele mai importante evenimente din viața ta sau a lor. Obține jobul mult visat. Bucură-te de o viață normală și savorează-o din plin, indiferent de vârstă. Ai tinerețe fără bătrânețe și da, poți ajunge la sănătate orală excepțională mai repede decât crezi. Spune da pentru sănătatea ta. Nu amâna vizita la medicul stomatolog. Centrul de Implantologie Transilvania, rețeaua de medicină dentară.